Sunt Cara Ramona, sunt din Arad, Nădlac, în România. Am 23 de ani, am absolvit facultatea de Sociologie, Psihologie la Universitatea de West Timișoara. Momentan sunt studentă în cadrul CEU, Central European University, în cadrul programului de limbă engleză pentru rom, Roma Access Program. Mă aflu aici, deși sunt de etnie romă și provin dintr-o comunitate de rom tradițională. E contrar tradițiilor noastre și a ceea ce cred majoritarii despre persoanele de etnie romă. Îți dai seama, la început au fost reticenți, deoarece am fost prima în comunitate care a îndrăznit să spună că vrea să studieze, deci a îndrăznit. La început am avut foarte multe dezbateri pe tema aceasta, însă familia mea m-a încurajat și au realizat faptul că e mult mai important ca eu să fiu îndeplinită pe plan personal și profesional decât ceea ce vor spune ceilalți despre familia mea, pentru că îți dai seama, se creează un întreg conflict în ansamblul comunității și e foarte greu, dar comunitatea mea de romi la început a început să mă respingă, deci ei considerau că eu nu voi face parte din comunitatea lor, că voi fi una dintre celelalte, dar timpul a fost dovada cea mai bună, căci școala nu te schimbă, școala nu e dăunătoare, dimpotrivă, devii mai bun, începi să cunoști și să digeri lucrurile și din acest motiv, acum, după 4 sau 5 ani, ceva de genul, comunitatea mea de romi este mândră de mine și ceea ce e un feedback foarte bun pentru mine e faptul că alte 3 sau 4 fete de etnie romă din comunitatea mea acum sunt studente. Și asta mă face să fiu foarte îndeplinită din punct de vedere personal și profesional. O parte din obiectivele mele au fost atinse. Eu consider că avem nevoie de femei care să aibă tăria să iasă în față și să spună cu voce tare ceea ce își doresc. Pentru că dacă eu sau altcineva a putut să o facă, toate o putem face, dar avem nevoie de curaj și de motive și de modele pozitive. Nu se poate ca în numele tradiției să privăm dreptul la libertate, la educație sau la integritate personală. Nu e admis acest lucru. Dacă dorim să avem drepturi egale, nu înseamnă că renunțăm la etnia sau la valorile noastre.